generos și umblă la pungă gros, că astfel ne supărăm și poate rău te urăm. Ia mai mânați, mai flăcăi! Și a venit să vă urăm, nu ca să vă lăudăm, că de laudă, măi frate, stau un pământ la atâtea fapte, că aici stai datul, nici nu s-a primit mandatul, că măi frate, deodată când ți-ați primat la o lată, de una ta mai una, dar nu știm a număra, și apoi că s-astea toate, numai să aveți sănătate, că toate tot pe nerete, când o mai știți proiecte, case noi, bibliotecă la copii, da, am tata, am să facem din pământ la o floare, să se învârte după soare, să creșteți din an în an, să se mire chiar Ștefan, și ne-am luat curățura și nu ne mai putem ține gura. Bată-vă pe toți căzura, mâncarea și băutura, și la anul când venim, sănătos să vă găsiți. Am avut să fiți poliți, la mulți ani fericiți. Ia mă mânați, mă flăcăi! Nu se aplaudă? Nu se aplaudă? M-am adus băgat capul în filmarea mea.